Salut! Sunt Andreea Pruneanu, sunt trainer Cupio și în lecția de astăzi vreau să te învăț cum să întărești unghiile fragile folosind pudra acrilică. Sunt sigură că măcar o dată ai avut și tu o clientă cu astfel de unghii fragile, moi, poate chiar casante, care, deși ai folosit tehnica de pregătire cu sfințenie, a venit cu aer chiar în vârful unghiilor. În acest caz, simpla pregătire a plăcii unghiale nu este eficientă și va trebui mai întâi să întărim bordul liber. Bineînțeles, pentru asta există mai multe tehnici, dar astăzi vreau să vă arăt cea mai simplă dintre ele și anume metoda cu pudră acrilică. Se vede foarte clar că avem de-a face cu o unghie foarte fragilă. Zona roșie din partea aceasta ne indică acest lucru, dar și faptul că atunci când apăsăm pe vârf, unghia se îndoaie foarte ușor. La fel și acele fisuri care apar ne indică faptul că este vorba de o unghiuță fragilă. Cum spuneam, vom face o întărire a vârfului cu pudră acrilică. Până acolo, noi trebuie să pregătim unghia după metoda standard. Ca și soluție de pregătire, voi folosi nail bonder. Îl las să acționeze la aer timp de 1 minut. Spuneam că pentru a întări vârful avem nevoie de pudră acrilică, neapărat nuanța clear. Vom aplica mai întâi un rubber base, tot clear, pe jumătate din unghie. Mai exact pe partea fragilă. Noi trebuie mai întâi, cum spuneam, să întărim vârful, pentru că acela este problema. Am aplicat un strat subțire de rubber clear, fără a polimeriza, cum spuneam, vin cu un pusher Pro 50 și presar pudra acrilică peste stratul subțire ce l-am aplicat mai devreme. Din când în când bat degetul să elimin excesul și aplic ori de câte ori este nevoie. Trebuie să aplic pudră până când pe suprafața rubberului nu mai avem părți lucioase. Se vede că în partea aceasta încă mai avem astfel de locuri lucioase, ceea ce înseamnă că trebuie să mai presărăm pudră. Când unghiuța arată așa, este gata de polimerizat. Vom polimeriza timp de 1 minut în lampa LED. După polimerizare, cu o periuță vom elimina foarte bine excesul de praf. Și astfel avem un vârf perfect întărit. Dacă încerc să apăs acum, se vede că unghia nu se mai îndoaie. Așadar, scopul nostru a fost atins. Am întărit vârful liber și acum suntem gata să continuăm manicura în mod obișnuit.
Nu-mi rămâne decât să finisez suprafața foarte bine cu un baby buffer. Șterg excesul de praf, după care continui manicura cu ojă semipermanentă în mod obișnuit. Așa cum v-am obișnuit, avem un concurs pentru voi și tot ce trebuie să faceți ca să vă înscrieți este să răspundeți într-un comentariu la întrebarea de ce produs este nevoie pentru a întări unghiile fragile, să vă abonați la canalul nostru de YouTube dacă nu ați făcut-o deja, să porniți notificările și să ne lăsați un like la acest video. Câștigătoarea va fi anunțată printr-un comentariu la acest video într-o săptămână. Mult succes! Pentru modelarea apexului am ales să folosesc baza Rubber Royal, care este o bază cu particule de sclipici și flakes-uri. Aș vrea să vă arăt în continuare cum se aplică corect acest tip de baze. Voi folosi mai întâi un strat subțire de bază Clear Rubber, asta pentru a proteja unghia în momentul în care vrem să facem întreținere și îndepărtăm produsul vechi din baza Royal, care, cum spuneam, conține particule de sclipici. Dacă noi l-am fi aplicat direct pe placa unghială, în momentul în care efectuam îndepărtarea lui, așa cum știm noi la întreținere trebuie să lăsăm un procent de 20% din produsul vechi pe placa unghială, ar fi rămas produs cu sclipici, ceea ce nu dorim să se întâmple și astfel acest strat subțire de Rubber Clear ne va proteja unghia la întreținere. Polimerizăm pentru 1 minut. După polimerizare, vin în mod obișnuit cu baza Royal. Aplic un strat subțire de alunecare, îl aplic pe toată suprafața unghiei și am grijă să nu ating pielea. După care, cu o bulă mai mare, vin și modelez apexul. Nuanța pe care o folosesc eu este nuanța Queen. Cu o pensulă subțire, vin și trag produsul acolo unde este nevoie. Întorc degetul. Verific poziționarea apexului și dacă este nevoie îl poziționez cu pensula subțire. Las câteva secunde să se așeze, după care întorc, verific plicul, dacă este nevoie mai trag de material. Introducem în lampă pentru polimerizare timp de 1 minut. Ca și finish voi folosi top coat-ul glossy. Pentru polimerizare finală vor fi necesare 2 minute la lampa LED. Nu ne mai rămâne decât să hidratăm cuticula folosind uleiul de cuticule și astfel am învățat cum să întărim vârful liber, dar și cum să folosim corect bazele Royal. Aceasta a fost lecția de astăzi, sper că ați învățat lucruri noi și nu uitați, vă aștept la următoarea lecție în care vom vorbi despre gelurile Hema Free.